Salutare tuturor! Sunt în drum spre China. Am zis să fac trecerea către China cu autocarul. Mergem până la granița cu China, orașul Laocai, plecare din Hanoi. Și după aia traversăm pe jos granița. Pentru prima dată când traversez granița pe jos, nu aici în Vietnam, ci în general în lumea asta. Deci nu am mai traversat granița așa. Chiar la modul pe jos, la propriu. Este un pod acolo, să vedeți mai multe detalii. Mai sunt în autocar, Trusliber Bus. 4:30 ajungem la granița cu China. Dar am vrut să vă arăt înainte de toate. Arată cabina foarte, foarte faină. Un spațiu. De obicei asta se pot lua și pentru două persoane. Dacă stai singur, clar, ești mult mai confortabil. Ai văzut deja pe canal înainte. Când am mai merge cu un autobuz de genul, așa că nu e în premieră pentru voi. Dar ăsta este nou autocar, deci e total alt nivel.